Salutare! Eu sunt Ana, creator de conținut. Am creat acest cont pentru a-mi perfecționa abilitățile comunicative și pentru a crea ceva frumos împreună cu voi, dragi prieteni. Un alt motiv ar fi că informații de acest tip, mai ales în limba română, sunt foarte puține și mai mult tehnice decât inspiraționale. Așa că sper mult că acest cont să vă fie de folos și interesant totodată. Astăzi vorbim despre un feed estetic plăcut ochiului și despre unele secrete care vă va ajuta să vă creșteți audiența și activitatea profilului. Feed-ul meu îl plănuiesc din timp și pentru a ține totul la îndemână folosesc aplicația Preview. Va apărea undeva pe aici. Aici poți muta postările cu locul pentru a înțelege dacă se potrivesc pozele între ele, chiar și pentru câteva săptămâni înainte, desigur că dacă deja ai toate pozele realizate. Feed-ul meu este divers datorită unor reguli care le urmăresc. Prima regulă. Nu postez poze la rând dintr-o singură serie, adică fiecare sesiune foto are parte doar de al lui pătrățel, să zic eu așa. Adică dacă am 3 selfie-uri, nu le postez una după alta în postări diferite. Acest lucru este un pic plictisitor și dacă acele selfie-uri sunt simple, fără compoziții diferite. La sigur, observați că un profil compus doar din poze, doar cu fața sau doar cu corpul poziționat la fel în toate pozele, se privește un pic urât și așa, parcă fără sens, parcă e una și aceeași. Așa că vă recomand să adăugați un pic de aer în profilul vostru. Acel aer pot fi locații urbanistice, rurale, unele piese vestimentare, accesorii pe mâini sau unele detalii care vă plac anume vouă. Al doilea punct este să nu postați într-o zi 3 poze și apoi să faceți o pauză de o lună. Mai bine organizați zilele cu o pauză de maxim o săptămână, 2 săptămâni. Asta ar fi limita. Dar cel mai bine ar fi să postați măcar de 2 ori pe săptămână. De exemplu, din motiv că eu administrez alte pagini comerciale, profilul meu este un pic pus pe pauză, dar eu mă strădui să adaug postările în așa fel ca să nu fie gol și să nu fiu pierdută din ochii urmăritorilor mei. În așa momente eu sunt mai activă pe stories. Pentru mine, inspirația este o necesitate zilnică și încerc de fiecare dată să o creez personal în caz că nu o primesc din împrejurimi. Așa că vă recomand să vă romantizați viața prin lucruri mărunte, dar faine, cum ar fi căni cu citate, reviste, cărți, întâlniri cu prieteni sau unele călătorii. Chiar și o plimbare în parc poate să fie de folos. Același lucru se referă și la Instagram. Abonați-vă la conturi care au un vibe pozitiv pentru voi. Cel mai bine ar fi să începeți cu o curățenie generală a profilului și să vă dezabonați de la conturile care nu vă plac. Profilele care eu le urmăresc sunt mai mult internaționale. Eu nu urmăresc bloggeri cu reclame sau cu drame, eu nu urmăresc profile goale sau cu un content negativ. Cu cât mai mult veți vedea postări străine care vă plac, cu atât mai bine. Veți începe să observați frumosul în viața voastră de zi cu zi. Un mini sfat ar fi să căutați un profil străin cu estetica pe placul vostru și să analizați foarte atent pagina. Încercați să vă conduceți după acea pagină. Desigur că nu recomand să furați contentul străin, dar să vă inspirați și să adaptați ideea pentru voi ar fi perfect. Și nu uitați de sinceritate. Un profil natural cu postări create de voi înșine vor fi mult mai populare decât recrearea trendurilor care pot fi urmărite în fiecare al doilea video. Aici se referă și pozele editate la superlativ cu filtre sau retușate nenatural. Țineți minte, să fii tu însuți este cel mai important. Iubirea de sine, iată ce atrage oamenii. Foarte mulți bloggeri ascund informații despre cum ei își editează pozele. Mai mult ca atât, ei sunt cei care vă livrează preseturile, adică filtrele, la un preț cosmic, cu asigurarea că veți deveni populari la fel ca ei.
Spoiler, nu, asta nu va garanta că pozele voastre vor arăta la fel și nu vă va aduce aceeași activitate pe profil. Recomand să învățați aplicațiile de editare de sine stătător, în special că există foarte multă informație gratuită pe internet care vă va ajuta să înțelegeți cum puteți edita fiecare compoziție separat. Unele aplicații gratuite, dar efective sunt Adobe Lightroom Mobile, Snapseed, Prequel sau CapCut pentru video. Personal, eu editez pozele direct în telefon, fără aplicații, doar în cazul în care, nu știu, am ceva de ascuns, de exemplu, un coș pe față, atunci da, pot să folosesc o aplicație extra. În următorul video vom vorbi mai detaliat despre folosirea aplicațiilor. Ba poate dacă vor fi doritor, pot să vă arăt unele momente, cum eu editez și cu câteva tutoriale, poate unele indicații. Multe poze care îmi plac după compoziție, dar nu sunt potrivite cu feed-ul meu pentru nicio altă zi, eu le fac toate în alb-negru. Acest lucru accentuie mult compoziția pozei în sine și nu strică estetica, fiindcă pozele alb-negru se potrivesc absolut la orice culoare de contrast. În general, eu folosesc câteva culori generale sau naturale care persistă tot timpul în jurul meu și 2-3 culori de contrast pentru a accentua detaliile. Adică dacă eu am o poză care e faină, dar ea nu se pupă cu feed-ul meu mai bine voi aștepta și o voi posta într-o altă zi. Înțeleg că asta poate fi un pic incomod, dar frumusețea necesită jertfe, cum s-ar zice. Acestea sunt secretele generale scrise foarte pe scurt, ca o mică introducere pentru următoarele mele videouri, care sper că vor fi. Sper mult că au fost expuse pe înțelese și că veți urmări și creșterea mea personală atât pe Instagram cât și pe YouTube și sper foarte mult că acest video va fi ca o mini-introducere pentru acest cont și în viitorul apropiat eu mă voi dezvolta mult mai bine în a înscrie videouri pe orizontal, fiindcă până acum practic toate au fost pe vertical. Vă mulțumesc mult și vă urez o zi superbă! Mua!